Salut, prieteni, și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi voi filma un clip scurt cu prezentarea jocurilor mele. Acest video a mai fost filmat odată, a fost postat de fapt, dar l-am șters dintr-o mică greșeală, de fapt din cauza unui bug de la YouTube. De ce fac acest video? Pentru a vă arăta și vouă câteva joculețe pe care le-am lansat pe Google Play recent. Acesta este unul dintre ele, cu review-ul meu propriu, de care s-a râs și cu curul de mine, evident, da, aia e. Mai am încă unul care îi merge destul de bine, momentan îi merge cel mai bine, de fapt, cele mai multe descărcări, ghicește actorul din Las Fierbinți. Acesta ghicește 404, este cel cu Las Fierbinți făcut primul, numai că am avut o eroare la AdMob și nu se puneau reclamele și a trebuit să renunț la el. Și acela o losese bine și cred că îi mergea mai bine decât la asta, cum se mișca. Deja a făcuse multe, foarte multe. Și acesta este ca primul pe care vi l-am arătat, numai că este pe engleză. Acesta este tot pe engleză, cu fotbal. Mai am și ăsta, care este tot pe engleză. Este cu rebusuri, e destul de ok. Și ăsta, care ăsta, momentan, acesta este cel mai bine realizat, părerea mea. Am muncit și cel mai mult la el. Are cele mai multe nivele. Este cu mașini, este tot pe engleză, dar asta nu are relevanță, deoarece numele mașinilor este același, ori în română, ori în engleză, evident. Așa că dacă vreți să vă jucați, puteți să scrieți aici Adrian Software și vă dau joculețele. Uitați. Acesta, dacă dau aici 4 review-uri, nu știu ce. Mi-apare aici peste 50 de descărcări, dar a făcut peste 100 și este în continuă creștere, numai că are un destul de mare delay. De fapt, are delay și unde văd eu acolo în Quick Cam Ninja, unde mi zice că are peste 100, de fapt sunt peste 200. În fine, este irelevant. Dacă vreți să vă jucați și vreți să mă ajutați și să mă susțineți, puteți da o descărcare acolo. Un review pozitiv m-ar ajuta foarte mult. Și cam atât. Altceva nu mai am ce să vă zic. Până data viitoare, baftă maximă. Ne mai auzim. Pa, pa!